Salutare tuturor și bine m-am găsit la noi episod de Project Parkour. Hai să începem. Da, doar să se încarce. S-a revenit, era doar pauză acolo, așa de-mi pierd. Și hai să începem cu prima mea. Așa, mai tare. Se audă pe fundal. Go! Hai! Vezi că eu am mai făcut parcurs. E mult am mai făcut eu. E mult am mai făcut eu Project Parkour. Nu pot. Nu, dar pot să mă urc. Aici. Nu pot. Mai încercăm. Așa. Și cum ate? Frumos. Sări. Frumos. Comod. Bun, hai, next level. Right, go. Sorry. Așa. Breche. Am mai jucat eu puțin, am mai completat eu mapa asta, deci... Haide, bă! Bă, ce țigani, hai dată! Am pierdut din timp. Haideți, bun. What the fuck? Deci am mai făcut eu, deci trebuia să mergi pe pereți. Așa, vedeți. Bun. Acum câte iară. Acolo. Am și uitat. Deci trebuie să și sărim și să mergem. Bun, am făcut ce? Pot să vin pe ăsta ăla. Și serios să fac pentru voi. Bine. Nu, de ce? Revin când am ajuns acolo iară. Dacă am atât au fost și cu episodul ăsta. Adică, nu, azi mai jucăm ceva. Ce să mai jucăm? Da, lăsați-mi jocuri în comentarii care le putem juca pe tabletă. Ca să cum e bateria 100? 12. Scoase MLG 428. Jocul ăsta mi s-a părut cel mai tare. Hai, că pus, hai. De ce? Are you fucking kidding me? Hai să-i jucăm. Revin până îmi instalez un joc. Dar ce ziceți să ne băgăm? Un joc horror. What? Să vezi, hai să încercăm. Revin când am băgat un joc horror. Am găsit un joc și horror și în timp și distractiv. Acum ne băgăm.
Slender, cred. Acum. Talking Slenderman. Hai, n-am mers și puiet. S-a instalat. Hai să vedem. Așa, Alec. Avem un tupor. Ce-i dăm în cap? Am auzit. E piciorul la Slenderman. Nu contează. E, du-te, dracul, că tu. De fiecare dată mai spăriat în jocurile astea. De fiecare dată mai spăriat. Prostule. Am eu să dispărul cu katana mea. E nu-i katana, dar nu-i topor. Nu-i topor. Oh, frumos. Ce trebuie să-mi apară reclame? Revin când s-au terminat reclama. Am revenit, mă piși pe reclame. Na, mă. Na, prostule care te-au făcut. Prostule care te-au făcut măta. Cretinule. Oh, plac! Mi-a căzut singur în cap. Revin peste câteva minute ca mi-a telefonul.